Salutare, dragi prieteni, nu ne-am mai văzut de o săptămână în București Ninge. În episodul de astăzi vom face o vizită la fabrica mea de Bitcoin cu una dintre mașini, probabil Audi A8 3 litri diesel Quattro din 2013. Astăzi vom face o tură cu A8-ul până la fabrica de Bitcoin, dar mai întâi aș vrea să vă prezint un pic Jaguarul de 400 de cai. Încă nu am mers pe stradă cu Jaguarul ăsta, pentru că este nou-nouț, după cum vedeți. Niciodată n-a fost înmatriculat și aștept să iasă actele de la Pipera, așa cum v-am spus. Mi se pare foarte important să nu turezi motorul cât este rece. Cea mai mare uzură a unui motor are loc când este rece motorul. De aceea întotdeauna trebuie să lăsăm să se încălzească și după aia putem să-l turăm să vedem cum se aude. Asta am învățat-o de la niște nemți care aveau un Autohaus în Germania când am cumpărat un SL prin 2009. Ce-mi place la mașina asta este că are soft close. Urăsc mașinile fără soft close. Tocmai am atins, așa că ridic mașina să nu mai atingă. PCD-ul ăsta de aici și faptul că te informează ce consumatori ai. De exemplu, acum opresc consumatorii și avem doar aer condiționat. Și dacă turezi mașina, do not press accelerated station. Să vedem dacă coboară Frankie. Frankie, ce faci, mă? Bine, te fac asta, una alta. Uite, eu am spălat A8-ul și vreau să mă duc să dau o tură pe la fabrica de Bitcoin. Ai chef să vii cu mine? Da, super, da. Hai că 5 minute apar și eu. Bine, hai. Vin să te iau în 15 minute. Pa, pa! Perfect, pa, pa. Ce faci, băieți? Fabulos. Bă, e frumos, e în stilul Audi pe care l-am știut de atâta timp. 2014 asta, oare? 2015? Nu, e 2013. 2013. Combinația Da, e e că asta, deși e mult mai mișto la interior decât S8-ul, Da. e o mașină fadă. Păi, da, e... Pentru că are motor de 3 litri diesel, ceea ce... Da, dar cu șeptarul ăla, el se bate cu șeptarul ăla. Da, La se motor. bate. Corect, corect. Nu la an, Am la înțeles, motor. bineînțeles. La motor se bate cu șeptarul. Da, ai prefera șeptarul sau cum? Păi, ideea care este? Că e mult mai mișto șeptarul, pentru că șeptarul este 2016. 16. Da, dar Asta la e motor 2013. strict. Strict la motor, e mai mișto șeptarul. Un pic mai mișto, nu? Mult mai mișto, să spun de ce. E mult mai responsive. Am impresia că are o turbină care pleacă de la turații mici. Și atunci aia îți dă un zvâc, îți dă un cuplu. Da, deci se simte. Da, și fiind amândouă diesel, trag de jos. Deci ai văzut că benzina trage cu cât ajungi mai... Normal, normal, cu cât mai înalt. mult în ture, că atunci obții cuplu maxim, da. Da, și asta e mișto la șeptar, că trage de jos. Nu trebuie să-l duci în ture ca să... Aha, asta e bine, nu? Bine, asta este avantajul dieselului. Însă Da.
Da, dieselul moare mai încolo, Corect. după 5.000. Însă ce vreau să zic, e mult mai mișto un motor mare pe benzină. Pentru că ăla trage bine și de jos, și de aspirat, da. și fără turbine, cum e motorul de Lamborghini de pe softul meu. Aha, da. Trebuie să îl bag într-un vlog viitor. Vezi, Frankie? Calitatea camerei lasă de dorit. Ce rezoluție nașpa. Nu puteau să pună și ăștia de la Audi să pună o rezoluție mai bună în 2013. Adică uite, vezi ce rezoluție înaltă e asta? Se vede că e foarte clară poza. Da. Dar la cameră Și e spalată, adică da, n-are treabă cu s-au spălat. zgârcit. Nu e. Deci rezoluția e varză. Ce-mi place la mașina asta este că suspensia e pe aer. Și suspensia pe aer înseamnă un ride foarte smooth. Da. Ce cu săracul băiat? Când ai auzit prima oară, Frankie, de criptomonezi? Recunosc, destul de târziu, acum vreo 3-4 ani, De poliție. foarte târziu de ele. 3-4 ani, a? Foarte târziu, da? Așa? Îmi zicea de Bitcoin, îmi povestea un alt, aici că se gândea să mineze Bitcoin acum 3-4 ani, că... Așa? Și mă rog, a fost o discuție destul de vagă, așa, nu am intrat prea mult în detalii. Și nici n-am urmărit subiectul, n-a fost așa de interes pentru mine, nu prea înțelegeam ce înseamnă. Na, eram și prins cu munca și nu m-a interesat prea tare. Da, ai înțeles sistemul, cum funcționează sistemul, blockchain-ul. Nici asta nu sunt foarte bine pus la punct, nici în prezent, cum funcționează blockchain-ul. O să mai fac research pe tema asta. Blockchain-ul e un sistem inovator Da, prin care nu mai... de record keeping. De record keeping, deci asta Da. e noutatea Adică scoate băncile din ecuație. majoră pe care o aduce. Asta am înțeles. Că scoate third party-urile din ecuație. Eu prima dată de Bitcoin am aflat acum, la scurt timp după ce a apărut. A venit un prieten la mine și mi-a zis ia să vedem. Am leșinat, plecat. la 3 litri diesel e destul de leșinat. A avut lac. Da, dar nu e sport. Bine, pune-i posibil sport să vezi dacă e vreo... Uite, acum am dat-o pe sport. Dar văd un polițist în față, așa că o să las mai ușor. Plus că am cauciucurile astea sunt noi nouțe, abia le-am cumpărat. Da? Au 10 km. Sunt noi nouțe, dar sunt de vară, știi? Bun, ce vreau să zic? Vorbeam de blockchain. Ce e aici? Accident, ia uite. Și cu trecere, cred că e nasol. Mamă, ce accident nașpa. Taxi. Păi cei mai buni șoferi sunt taximetriști. Ce să zici? Mamă, ce bușite aia, frate. O să atrage o grămadă de comentarii negative, Frankie, dacă te de taximetriști. În moment simt părerea, cu asta e. Eu sunt non-combat, așa că pe mine să nu mă jurați. Să nu jurați pe Frankie. Bun, deci ziceam că la scurt timp după ce a apărut Bitcoin-ul, a venit un prieten la mine, Neco, și mi-a zis: băi, trebuie să investești în Bitcoin. Trebuie să minăm Bitcoin. Că mă uitam la el, nu știam dacă omul e geniu sau e Da, e de bun. Și am zis: bine mă, ok. Și hai să facem treaba asta. Și ne-am apucat să minăm Bitcoin când era super ieftin de minat Bitcoin. Și asta se întâmpla, cred că prin 2009, nu sunt sigur, dar cam pe acolo. Cu 8 ani? Da. Mamă. Ideea care este? Că dacă eu nu-mi vindeam Bitcoin-ul, aș fi avut acum multe milioane de dolari. Pe bune? Ai vândut, deci? Da. Okay. Am vândut și am păstrat unul singur, Da. cu care m-am jucat pe bursă. Și chiar aș vrea să vorbim despre asta în vlogurile viitoare, pentru că primesc foarte multe întrebări despre minat, despre tranzacționat și chiar mie îmi place să fiu foarte sincer cu oamenii și să le arăt exact ce fac. Ca să nu zic că stai mă, că ăsta doar vorbește și Da. de fapt el face altceva, știi? Cum îmi place mie expresia put your money where your mouth is. Da. Știi? E bună expresie. Da. Ce am făcut cu Bitcoin-ul? Păi, cu Bitcoin-ul, de exemplu, acum recent, a apărut o criptomonedă nouă, se numește Electroneum. Hai să lăsăm salvarea. Care ar fi al UK-ului. E prima criptomonedă britanică în care eu m-am decis să investesc vreo 40-50 de mii. Da. Și ca să fim sinceri cu oamenii, trebuie să arătăm portofelul cu electroneii pe care i-am cumpărat. Că după aia iar zice lumea că doar gura ai de mine. Dar de ce n-am Electroneum pe Apple Store?
Pentru că, fii atent, e foarte bună întrebarea. Păi, n-am, că acum mă gândeam, zi tu ai, a apărut și nu știu eu, Știi de ce? Fii atent, echipa Electroneum a făcut aplicația Doar pentru Android. doar... Nu, a făcut-o și pentru Apple, dar încă nu s-a aprobat de către Apple. Ah, Ai înțeles? Deci ai făcut, e așteaptă doar să intre pe Apple Store. Ok, deci scrie loading balance acum, nu știu dacă vedeți. Și mai am pe un alt wallet încă vreo 150.000. Deci care e șmecheria cu Electroneum ăsta? Păi e foarte simplă treaba. Acum, ia uitați ce scrie aici, costă 7,6 cenți un ETN. Asta înseamnă că dacă tu investești acum 100 de euro în Electroneum și va ajunge 30 de dolari, atunci cu 100 de euro tu o să ai 30.000 de euro. Am ajuns la fabrica de Bitcoin. Mamă, ce place ride-ul ăsta cât de smooth e așa. Deci, prima mea mașină a fost o mașină extraordinar de rigidă. rigidă. Știi ce mașină am avut? Opel ăla? Opel cu De care? C ăla. Cu C. Calibra, așa. Opel Calibra. Mi-aduc aminte, am uitat. Și era extraordinar de rigidă. Păi na, vrei să fie sport, să fie. Și de atunci nu mi-a mai plăcut mașinile rigide. De-aia mai mult îmi place S8 cu motor de Lamborghini decât M5. Pentru că M5 este foarte, foarte rigid.